Hei, salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou joc și abia am început canalul și aș vrea mult să strângem multe like-uri la ce joc și să-mi spuneți în comentarii ce joc să mai încep. Cred că știți toți ce joc este. Sărim aici. Așa. Dacă nu știți, eu film cu Mobize. Cea mai bună aplicație a film. Și dacă vreți să-mi spuneți dacă vreți să fac și live-uri, că eu o să fac. Punem placa. Am. Pug. Fac. Frumos. Așa. Sărim. Ce bine că am avut placa. Că atunci m-a făcut. Trebuie să am căzut. Nu știu ce zice. Nu? Trei. Și dacă strângem multe like-uri, o să încerc să fac o serie. M-am lovit chiar aici. Și dacă o să pot, o să fac și o serie de Minecraft cu prietenul meu, Chineo. Cred că unii știți, poate v-ați abonat la el. Așa. Bun. Sorry. Da? Ce frumos. Așa. Și am dat aici. Zof! Ia. Nu-ți bune la joc ăsta. Frumos pe aici. Avem, trebuie să mai luăm și am făcut. Dacă mă placă, și dacă nu știți canalul meu, să spuneți și la alți prieteni care au canalul YouTube, se numește X cu X-Mix, după X mare și iar X-Mix, împreunat cu G mare Gaming și HD, amândouă cu litere mari. Și tot împreunat cu D. Super, ne-am luat farda și ăștia pe care sărim eu. Mi-e frică aici. Frumos. L-am propus. Aoleu. Cum? Cum? Nu înțeleg. Nu venit. Gata. Am dar ce trenul chiar seamănă la fel. Hai, mă! Să dau cu și minutul la... Doamne, și cred că videoclipul acesta o să-l fac de 10 minute, cam așa. Da, da,
Îmi spuneți în comentarii și de cât să fac videoclipurile. Și să-mi spuneți dacă vreți să fac și live. Sărim aici. Cum? Nu sărim. Mie unul îmi place jocul ăsta. Nici mai nu știu dacă vreți să fac o serie cu Minecraft în primul meu, să-mi spuneți în comentarii. Eu o să fac. Numai dacă vreți, o să-l întreb și pe el dacă vrea. Și poate să facem și o serie de creativ vers, cine știe. Ca el îl are, l-am și eu, ieri l-am instalat. Poate să facem. Și sper să știți, acesta este primul video. Nu știu, să tragem multe, dacă se poate. Vine trenul. Aoleu. Bam, frumos. Aoleu. Yupi! Ai! Aoleu! Colect. Oh, ce este de minuți. Nici nu am contact. Tu cred. Păciurile. Să vedem ce facem. Și știu că vorbesc cam încet, dar acum filmez pe la ora 2 dimineața și aș vrea să ascult puțin. De asta am zis gata. Atunci aș vrea de capul meu. Și dacă am pus să spun. Și am mai făcut prietenul al meu pe nume Flavius și am mai făcut și el un canal, dar încă nu am pus niciun video cu el. Și am vrut să vă rămână și la el. O să întrebe ce imaginare. Sărim, ce frumos. Luăm bănuții. Hai să terminăm magnetul. Nu cred că n-am niciodată. Bun, cam asta a fost episodul de Subleser. Sper să vă placă și vreau să vă lăsați like și subscribe și pa!